cake în două culori, cu ulei de cocos și cacao. Vom face acest cake într-o tavă lungă de 26 cm, largă de 10 și înaltă de 7. Și vom avea nevoie de următoarele ingrediente: 80 de grame de ulei de cocos, 85 de grame ulei de floarea soarelui, 60 de grame de lapte, 170 de miere, un praf de sare, 3 ouă, 100 de grame de făină, 10 grame de praf de copt și o să ne mai trebuiască, după ce împărțim în două, 40 de grame de cacao și 40, 45, 50 de făină. Hristos a înălțat! Bine ați venit la prăjituri cu camelia și bucate gustoase! Am intrat puțin să facem un cake astăzi pentru înălțare și se face foarte repede, doar amestecăm ingredientele și dăm la cuptor. Am să deschid cuptorul mai întâi. Și l-am deschis astăzi la 180 de grade cu ulei de cocos. Rapid, rapid, doar amestecăm așa cu o paletă ingredientele și eu mi-am deschis și cuptorul. Așa, l-am pus la 180 de grade. Adevărat a înălțat, Mariana! Bine ați venit tuturor! Astăzi facem așa ceva ușor, repede. Așa, și o să avem nevoie pentru acest cake de ulei de cocos. Eu l-am topit, era solidificat. L-am topit și am 80 de ulei de cocos. Am ulei de floarea soarelui, 85. Apoi vom mai pune 60 de lapte, 170 de miere, așa, sau puteți spune și zahăr, eu pun miere de albine, 3 ouă, un praf de sare, 10 grame de praf de copt, aici am 100 de făină, le amestecăm pe acestea și apoi vom împărți în două vase, vom pune în două, așa, și într-o parte adăugăm 40 și 5, sunt 3 linguri de făină. Eu am cântărit 40-45, 3 linguri de cacao. Și cine nu are ulei de cocos, face cu ulei de floarea soarelui și atunci pune esență de vanilie și o să pună esență de rom în... Bună ziua, Lavinia! Hristos a înălțat tuturor și bine ați venit! Și începem, începem să facem... Să vedeți ce repede se face și ce ușor. Așa. Fără să batem cuptelul, doar așa cu palețica. Am să-mi iau așa o paletă, cuntel și o să punem uleiul nostru de cocos. 80 de ulei de cocos și îl punem așa aici, pe tot. Să știți că dă un gust foarte, foarte, foarte bun la chec. Eu am făcut și brioșe cu ulei de cocos. Așa. Punem aici alături. Vom pune și laptele. Și ulei de floarea soarelui. Deci am pus lapte, 60 de lapte, 85 de ulei. Așa. Aici am 170 de miere de albine, dar puteți pune și zahăr. Și adăugăm și ouăle, 3 ouă, pun așa aici, un praf de sare, praful de copt îl adăugăm la urmă și îl dau deoparte. Și acum amestecăm să se topească mierea, că a mea este zahărisită, sau zahărul, cine pune zahăr. Așa, și amestecăm așa bine. I-am să amestec un tel, că se amestecă mai bine. Așa. Și încet, încet amestecăm aici, să topim mierea sau zahărul. Deci tot timpul să încercați cu degețelul să vedeți dacă se mai simte zahărul sau mierea, cum este la mine zahărisită. Și să vedeți cum crește la copt. Așa.
Amestecăm așa bine. Eu mi-am deschis și cuptorul între timp ce facem aici. Eu nu am făcut nimic de înălțare și fac acest chiec acum. Și am zis să-l fac împreună cu voi. Așa. Și se face repede, repede, repede. Și cât o să stea la cuptor, să vă arăt fondantul și să ne jucăm puțin, așa, împreună. Ca să ne jucăm mai mult. Așa, voi adăuga și făină. Aici am 100 de făină. Și apoi vom împărți. Dar înainte de a împărți, adăugăm praful de copt. Așa. Amestecăm să nu avem cocoloașe. Acum voi adăuga și praful de copt. Vedeți, se face repede, repede. Unde punem cacao, puteți pune și esență de rom. Dar eu nu pun astăzi. O să aibă gustul de la uleiul de cocos. Așa, vedeți? Și acum am să împart în două. Am aici un alt bol. Și într-o parte vom pune cacao, 40-45, sunt 3 linguri rase. Și aici făină, tot la fel. Și acum împărțim, după ce am amestecat așa bine. Mai am să mai zbat puțin. Așa. Și să împărțim așa în două. Să vedem dacă am făcut bine. Aproape egale. O să mai iau puțin de aici, puțin, puțin, așa. Puteți și cântări dacă doriți. Așa, și într-o parte adăugăm cacao. Și amestecăm. Așa, încet, încet. Și făină, dacă vedem că consistența de la această compoziție cu cacao este mai subțire, mai adăugăm puțină făină. Dacă nu, lăsăm așa, dacă este bine. Așa, ia uitați. Vedeți? Încet, încet. Ia uitați. Cam așa, dau deoparte. Și acum vom pune aici făină. Așa, și amestecăm. Și acum verificăm consistența, cum este cea cu cacao și cea cu făină. Și dacă mai e nevoie, mai adăugăm puțină, puțină făină, dacă nu, lăsăm așa. Așa.
uitați, asta este cea cu, făină și aceasta este cea cu cacao. Și este puțin mai groasă și am să mai adaug puțină, cam o lingură de făină. Deci aici am avut 3 linguroase și am să mai pun încă o lingură, să fie puțin mai grosuță. Și în rețetă am să scriu 4 linguri, vedeți? Încă o lingură. Și amestecăm. Așa. Cuptorul este încins. Eu mi-am pregătit și o formă. Să vă arăt ce tăi frumoase am eu. Din aluminiu. Așa. Am să mai adaug, încă este subțire. Deci 3-4 și am să mai pun încă o lingură de făină. Deci 5 linguri de făină am pus. Acum depinde cât de uscată este făina. Așa. Deci am pus 5 linguri de făină după ce am împărțit și 3 linguri de cacao. Și amestecăm așa. Și aici avem pe cea cu cacao. Și acum să ne pregătim tăvile. Mi-am pregătit o tavă. Ia uitați, și am una mare și una mică, dar o să facem doar în cea mare. Ia uitați ce frumoase sunt. Din aluminiu. Și sunt foarte, foarte bune pentru chef. Eu mi-am pus puțin ulei aici în această tavă. Aceasta este de 26 aici deasupra, de 10 și este înaltă de 7 această tăviță. Și mi-am pregătit și hârtie de copt să pun. Așa. Și ungem așa bine cu ulei peste tot. Așa. Și după ce am uns, o să punem aici în tavă. Ne-am pregătit o hârtie de copt. Eu am tăiat-o așa, ia uitați, am măsurat așa. Și partea care mi-a rămas, am împărțit-o în două și o așezăm aici, pe părțile laterale. Și am să pun mai întâi una aici. Mai că sunt cam înalte acestea, să le tai în două. Așa. Sunt cam înalte și am să le tai. Și punem una aici și una aici. Și se lipesc, vedeți? Așa. Am să dau cu puțin ulei aici pe să se lipească și cealaltă. Și acum punem această foaie, vedeți? O așezăm așa aici pe mijloc. Am înduit-o. Nu-mi stă. Am să tai de aici de deasupra. Să se lipească. Așa.
nu reușesc. Imediat punem în tavă. Mă supără. Am reușit. Ia vedeți. Așa. Și acum să vă arăt cum o să dau mai jos camera, puțin să se vadă cum pun aici în tavă. Așa. O să înclătesc puțin mânuțele. Asta o întorc invers. Acum asta s-a lipit bine. Mă clătesc puțin. Așa, și acum avem compoziția noastră cu cacao. Vedeți? Așa. Și o să punem așa puțin câte puțin. Și compoziția noastră cu făină și cu ulei de cocos. Deci ulei de cocos avem în ambele. Și acum o să punem în tava noastră. Și o să începem cu cea cu cacao și punem așa. Întind puțin. Și acum punem din cea, să facem așa un chec zebrat. Am să pun din cea albă. Acum o luăm pe cea cu cacao. Vedeți? Așa, și așezăm din nou. Și turnăm așa. Așa. Acum cea albă și tot așa le răsucim până punem toată compoziția. Acum punem din nou cu cacao. Punem compoziția albă. Și punem cu cacao din nou. Așa. Și punem și compoziția albă și aproape am terminat. Apoi când o să tăiem o să vedem ce a ieșit. Așa, și restul de cacao punem așa.
Și restul. Ia uitați. Așa. Decompoziția albă. Și acum cuptorul nostru este încins. Ia să ridic puțin, puțin, puțin. Vedeți? Cuptorul este ce voi da la cuptor. 180 de grade. Și lăsăm. Vedem. Cuptor. Ia uitați. Ia să vedem. Dacă este gata sau nu. Nu, ia uitați, vedeți că se ia. Mai lăsăm, pun deoparte, îl băgăm imediat la cuptor. Vedeți, acesta este cake-ul. O să mai facem ceva împreună cât se face. Ia să vedem cake-ul. Să vedem cum este. Ia uitați ce frumos este. Așa. Ia să vedem. Acum cred că este gata. Acum este gata, vedeți? Scobitoarea a ieșit uscată. Și să văd dacă reușesc să-l scot. Să vi-l arăt. Așa. Cu hârtia să-l scot, așa. Dacă nu fac pozne. Este fierbinte. Nu reușesc. Ia uitați-l. Ia uitați-l ce frumos este. Cake în două culori, cu ulei de cocos și cacao. Vom face acest cake într-o tavă lungă de 26 cm, largă de 10 și înaltă de 7. Și vom avea nevoie de următoarele ingrediente. 80 de grame de ulei de cocos, 85 de grame ulei de floarea soarelui, 60 de grame de lapte, 170 de miere, un praf de sare, 3 ouă, 100 de grame de făină, 10 grame de praf de copt și o să ne mai trebuiască, după ce împărțim în două, 40 de grame de cacao și 40, 45, 50 de făină. Vă doresc multă sănătate și o să ne vedem și mâine dimineață cu altă rețetă. Sau o să mai facem și forme din fondant. Ați văzut, se face foarte ușor. Vă pup dulce, o zi frumoasă în continuare și multă, multă sănătate. Și vă mulțumesc din suflet că mă urmăriți și că îmi sunteți alături. Vă pup, o zi frumoasă, pupici și multă, multă sănătate vă doresc. La revedere!